Home Office cu Archicad. Salutare tuturor! În contextul actual, mulți suntem nevoiți să lucrăm de acasă sau din afara biroului. Astfel, am decis să împărtășim anumite informații necesare pentru a permite echipei dumneavoastră să lucreze de la distanță. În luna martie, am trimis un newsletter pentru toți utilizatorii noștri, dar în continuare apar diferite întrebări, nelămuriri în jurul acestui subiect. Astfel ne-am decis să vă oferim aceste informații și online, în format video. În general, există două lucruri pe care trebuie să le controlați pentru a putea lucra de la distanță. În primul rând, trebuie să vorbim despre accesarea de la distanță a licențelor Archicad și mai ales în cazul licențelor NET, adică licențelor de rețea, instalate la birou, iar pe urmă despre accesarea proiectelor de pe serverul de date de la birou sau a proiectelor Teamwork partajate pe BIM Cloud-ul instalat la birou. Instalarea Archicad-ului propriu zis nu ar trebui să fie o problemă, însă problema poate să fie să găsim kiturile de instalare dorite. Apar multe întrebări legate de kituri pentru versiuni mai vechi, pentru add-on-uri sau cum să deschidem fișiere mai vechi. Dacă kitul este la birou și acasă trebuie să reinstalați programul, ce faceți? Este bine să știți despre linkul instalare.archicad.ro. Această adresă vă duce direct la download-ul pentru kiturile de instalare a ultimelor versiuni de Archicad, 23 în momentul de față. În josul paginii, de aici direct găsiți și alte linkuri pentru add-on-uri, goodies, map modeler și așa mai departe. Pentru versiuni mai vechi, avem adresa historic.archicad.ro, iar aici puteți parcurge noutățile aferente diferitelor versiuni de Archicad și la fel aveți și colecția de kituri de instalare pentru Mac și Windows. Acestea sunt până la versiunea Archicad 18. Cei care sunt interesați de versiuni mai vechi trebuie să ne contacteze în direct pentru că avem în arhivă și pe acestea. Dacă licența dumneavoastră de Archicad este pe o cheie de protecție de tip USB, pur și simplu o scoateți din calculator și o luați cu dumneavoastră. Acasă, după ce ați instalat Archicad-ul, introduceți cheia în calculator și Archicad-ul ar trebui să o recunoască. Totuși există anumite riscuri, există factorul uman. Aceste chei pot fi deteriorate, pot fi pierdute, deci este recomandat ca acasă să puneți într-un loc ferit de copii. Dacă considerați că v-ar ajuta, putem să vă schimbăm cheile tip USB la chei software, despre care o să vorbim în continuare. Cheile software individuale au aceeași funcționalitate ca cheile fizice USB, dar în loc să stocheze licența pe un stick USB, licențele sunt stocate într-un fișier din calculator. Dacă licența dumneavoastră de Archicad este pe o cheie software, ca să o puteți folosi acasă, primul pas este dezactivarea licenței pe calculatorul din birou. Acesta se face cu Graphisoft License Manager Tool, o aplicație care vine împreună cu Archicad, care se instalează automat cu Archicad-ul. Dacă nu găsiți pe calculator, pe adresa lmt.archicad.ro puteți downloada oricând. Acesta afișează informațiile despre cheia de protecție instalată pe calculator. Cu Sign-in puteți să vă logați pe contul dumneavoastră Graphisoft ID și primul pas este să uploadați licența pe serverul de la Graphisoft, încă de la birou. Acasă, după ce ați instalat Archicad-ul și pe calculatorul de acasă trebuie pornit același License Manager Tool, trebuie să vă conectați în contul dumneavoastră, sign in, încă o dată. Și aici apare cheia de protecție software care poate să fie downloadat
pe calculatorul de acasă. În cazul clienților care dețin mai multe licențe, responsabilul poate gestiona licențele firmei în Company License Pool pe portalul Graphisoft ID. Aici sunt vizibile, la License Pool, sunt vizibile toate cheile de protecție deținute de firmă. Se poate verifica fiecare licență în parte, cine folosește, pe ce calculator este downloadat. La fel, avem și o listă cu cheile de protecție USB, cu numere de serial ale acestora și iconițele arată ce fel de licențe sunt programate pe fiecare cheie în parte. Este de reținut că utilizarea cheilor de protecție software este mult mai sigur. Ele nu pot fi deteriorate, pierdute, deci este o soluție mult mai sigură. Și atunci să trecem la cheile de protecție de rețea. Acestea sunt chei de protecție normale, poate să fie de tip USB sau software key, dar că ele conțin mai multe licențe. Aceste licențe pot fi accesate de la distanță în mai multe moduri. Există soluții profesionale și gratuite, care trebuie setate doar o singură dată și pot fi folosite nelimitate în timp. Există o soluție profesională care poate fi folosită nelimitată în timp, oferă o gestionare și utilizare mai dinamică a licențelor, dar acesta este contra cost. Și pe urmă există și o soluție temporară și gratuită pentru cazuri de urgență. Dacă intrăm în web admin a driverului pentru cheia de protecție, deci CodeMater Web Admin, dacă deschidem pagina de management a driverului chei de protecție, se poate vedea că aceste chei de rețea au opțiunea de Network Server activate și se poate vedea tot aici că aceste chei de protecție comunică prin portul 22350 spre afară. În secțiunea Container putem verifica conținutul chei de protecție. Aici se poate vizualiza, cheia de protecție are 5 licențe. Accesul public la CodeMater Server, prima metodă ar fi prin port forwarding. Aceasta este o tehnică care ne ajută să accesăm prin internet o resursă sau o aplicație dintr-o rețea locală, fiind cea mai simplă metodă de a partaja licențe net prin internet. De fapt, arhicadul din locația remote trebuie să acceseze aplicația chei de protecție care este instalată de obicei pe un server de la birou. Odată ce portul serverului CodeMater este deschis prin port forward, adică portul 22350 pe routerul de la birou, calculatoarele remote a utilizatorilor pot accesa prin internet aplicația chei de protecție și așa pot obține o licență. Pe calculatoarele remote, fiecare utilizator trebuie doar să introducă adresa IP publică a serverului CodeMater în lista de căutare. Deci în CodeMater Web Admin, Configuration, Server Search List, Add New Server și aici trebuie introdusă IP-ul public al serverului de la birou, care conține cheia de protecție. Trebuie reținut însă că în această configurare serverul CodeMater este expus public pe internet. Cine cunoaște IP-ul serverului poate accesa o licență Archicad. Dacă doriți să restricționați accesul, atunci din License Access Permissions aveți posibilitatea să creați o listă cu denumirea utilizatorilor care poate să acceseze aceste licențe. Trecem mai departe. Capitolul următor ar fi accesul privat la CodeMater Server prin VPN.
Aceasta este soluția cea mai sigură și oferă o experiență fără piedici, deoarece prin VPN utilizatorul se conectează cu un user și o parolă la rețeaua locală de la birou. Deci ca și cum ar fi fizic în birou. Astfel, are acces nu doar la licențele ARICAD, ci și la imprimante, plotere, serverul de date și așa mai departe. Totuși, configurarea acestui flux de lucru necesită ajutorul unui IT-ist priceput, presupune setarea unui server VPN pe routerul de la birou, respectiv setarea conexiunii VPN pe fiecare calculator remote. Setarea calculatoarelor remote nu este un lucru complicat. IT-istul poate să vă facă un step-by-step guide și atunci fiecare individ de acasă poate să parcurgă pașii de configurare. Oarecum, metoda este condiționată de modelul routerului, dar routerele din categoriile superioare au posibilitatea configurării unui server VPN. Trebuie să rețineți că în ambele cazuri descrise până acum, este recomandat să aveți la birou o adresă IP fixă, oferită de furnizorul de internet. În cazul adreselor IP dinamice, există posibilitatea ca alocarea acestora să fie modificată de către furnizor, ceea ce conduce la întreruperea accesului de la distanță. Și, bineînțeles, aceste metode necesită o conexiune la internet rapidă și constantă. Despre ambele metode de accesare a cheilor de protecție de rețea, găsiți niște articole detaliate pe Help Center-ul de la Graphisoft. Cheile de rețea au posibilitatea de a împrumuta licențe. Ele se numesc borrowing. Astfel, puteți împrumuta o licență pe o durată de maximum 30 de zile. Odată ce licența este împrumutată, ARICAD poate fi utilizată fără prezența unei chei sau a serverului CodeMeter, respectiv nu este necesară conexiunea la o rețea locală sau la internet. După expirarea termenului de 30 de zile, licența se întoarce automat pe server. Acest borrowing este contra cost și taxa de activare pentru license borrowing pe o licență este de 200 de euro. De reținut că împrumutarea, borrowing-ul, este o caracteristică a licenței și nu a cheii de protecție. Și nu înseamnă că toate licențele de pe o cheie de protecție pot fi împrumutate. Dacă intrăm să vedem o cheie de protecție în License Manager Tool, se poate vedea pe ecran. Deci această cheie de protecție are 5 licențe și sunt asociate două posibilități de împrumutare, deci două posibilități de borrowing în cazul nostru. Deci, ca și costuri, asta înseamnă 400 de euro. Împrumutarea efectivă a licențelor trebuie făcută din interiorul ARICAD-ului, deci încă de la birou trebuie solicitate aceste împrumutări. Deci din ARICAD Help, License Information și avem aici butonul de Borrow License și cu această funcțiune se poate împrumuta o licență pe un anumit calculator de pe serverul de licențe. Dacă nici una dintre soluțiile prezentate până acum nu se poate pune în funcțiune din anumite motive, o ultimă variantă, temporară și gratuită, este licența de urgență, asociată cheilor de rețea. Deci subliniez doar strict cheilor de rețea. Licența de urgență este o opțiune dezvoltată de Graphisoft special pentru gestionarea situațiilor de urgență. Este o licență gratuită, de unică folosință și este valabilă pe o perioadă de 30 de zile. Se bazează pe un cod de activare care se poate valida o singură dată. Numai utilizatorii care dețin o licență comercială de rețea cu versiune de ARICAD 17 sau mai nou pot activa o astfel de licență de urgență. Fiecare cod de activare poate activa o singură licență pentru un singur computer. Prin urmare,
pentru a înlocui o cheie de protecție NET5, de exemplu, veți avea nevoie de 5 coduri de activare separate. Aceste licențe de urgență puteți solicita de la noi prin e-mail, iar după ce primiți un cod de activare de la noi, tot în Archicad Help, License Information, există posibilitatea de activare a acestor licențe de urgență. Ok, atât despre cheile de protecție și despre licențe. Următorul lucru este accesarea proiectelor. Accesarea proiectelor de la distanță sau datelor aflate pe diferite servere de la birou, de la distanță, se poate face în mai multe feluri. Avem afișat în această coloană din stânga ecranului niște soluții care fac posibilă accesarea datelor, dar nu prea le recomandăm din anumite motive de instabilitate sau necesități de licențiere, conexiuni nesecurizate și așa mai departe. Deci toate aceste metode au avantaje și dezavantaje specifice, bineînțeles. Poate cele mai avantajoase pentru că în același timp aveți și backup pentru datele dumneavoastră, sunt serviciile de cloud storage. Și aici există mai mulți furnizori pe piață cu oferte diferite, Dropbox, Google Drive, Mega, dar dacă aveți, de exemplu, licențe de Microsoft Office 365, atunci trebuie să știți că după fiecare licență de Office, Microsoft-ul vă oferă un spațiu de stocare pe OneDrive de 1 terabyte. Așadar, asta mi se pare a fi soluția optimă pentru cloud storage și acces de la distanță pentru date. Însă, soluția cea mai sigură este iarăși conexiunea printr-un server VPN. Deci asta este o conexiune securizată și vă oferă confortul de lucru ca și cum ați fi fizic la birou. Accesarea proiectelor Teamwork partajate pe Beam Cloud. Dacă doriți să accesați de acasă proiecte Teamwork începute la birou, în primul rând va trebui să vă pregătiți infrastructura IT ca să fie accesibilă din afara biroului, respectiv să vă asigurați că puteți accesa licențele Archicad, așa cum am explicat în prealabil. De fapt, aplicația Beam Cloud Server este o soluție identică cu CodeMeter Server. Astfel, accesarea lui de la distanță se poate face în mod identic cu cele povestite la licențele de rețea. Deci avem două scenarii de accesare, VPN-ul și port forwarding. Dacă aveți VPN setat, conectați la VPN și puteți lucra în continuare. Deci computerul dumneavoastră va avea acces nu numai la serverul de licență, ci și la Beam Cloud și la calculatoare fișiere din rețea. Mai mult de atât, Archicad-ul va găsi automat chiar și sursele desenelor pe care le-ați plasat în proiectele Teamwork. Dacă nu aveți VPN configurat și nici nu aveți cine să vă configureze unul, atunci rămâne metoda de port forwarding. Astfel, pe lângă portul 223510, care era deschis pentru cheile de protecție, trebuie să mai deschideți porturile folosite de Beam Cloud Manager și Beam Cloud Server, aceste două porturi care sunt afișate pe ecran. Beam Cloud as a Service este ultimul lucru despre care dorim să vorbim. Beam Cloud ca serviciu este un serviciu nou de la Graphisoft, prin care veți avea acces la propriul dumneavoastră server privat Beam Cloud. El este găzduit de Graphisoft în platforma Google Cloud. Aceasta nu necesită investiții în infrastructură IT și nici cunoștințe specifice. Începeți cu crearea unui cont și în mai puțin de o oră sunteți gata să împărtășiți proiectele de Teamwork în cloud. Este accesibil de oriunde printr-o conexiune HTTPS sigură. Paralel cu creșterea cantității datelor, a numărului de proiecte, sistemul se scalează automat în sensul numerului de servere alocate, memoriei RAM alocat, capacitate de stocare și așa mai departe.
Serviciul vă pune la dispoziție întotdeauna versiunea actuală, cu toate corecțiile de erori și funcțiile noi, fără întreruperi. Graphisoft oferă acces gratuit de 60 de zile la Beam Cloud ca serviciu pentru a ajuta clienții ARICAD să lucreze de la distanță în timpul pandemiei. După 60 de zile, puteți decide dacă vă anulați contul sau continuați mai departe cu varianta contra cost, care înseamnă 68 de euro pe lună pe utilizator. Și aici, în ultimul slide, v-am prezentat comparația dintre diferitele versiuni de Beam Cloud. Beam Cloud Basic este cel care vine cu fiecare ARICAD instalat. Beam Cloud-ul contra cost, deci Beam Cloud-ul profesional, care are o mulțime de alte avantaje și funcțiuni. Iar Beam Cloud-ul ca serviciu, în ultima coloană, vedeți acolo, marele avantaj este că nu aveți nevoie de nicio investiție în infrastructură IT și nu trebuie să aveți nicio experiență și cunoștințe despre setarea sistemelor, deci cunoștință IT. În legătură cu cele prezentate, dacă aveți întrebări tehnice, ne găsiți pe adresa support@arondaricat.ro, iar dacă aveți întrebări comerciale, pe office@aronconsoft.ro.